Gata, am ajuns la Pănicel. Te rog frumos să nu vorbești dacă nu vrei să apari în filmare. La Pănicel este cel mai curat club de echitație pe care l-am văzut și cel mai ordonat. O să vedeți și poze cu caii și o să vă vedeți și pe mine călărind. Pentru că sunt un mare fan, am avut din copilărie cal. Și la filmările de la Castel Film, că am lucrat acolo o perioadă, la filmul acela Robin Hood, Prințesa Hoților, făcut de Peter Hewitt, care a făcut și filmul Garfield. O să vă arăt. Aici e hotelul. Înăuntru arată de vis. Eu acum fumez o țigare. Sunt puțin nervoasă că mi s-au tăiat fondurile. Nu mai pot să mai cheltui câți bani vreau eu, adică toți banii din lume. Mi s-au pus limite că urmează să divorțez și după divorț mi se taie toate fondurile. Că am fost întreținut așa în ultima perioadă, că am fost în spital. Dar îmi revin eu. Când termin țigara, o să fac o filmare cu intrarea, să vedeți cum arată înăuntru. Aici sunt eu. Să vedeți cum arată complexul turistic Pănicel. Și caii sunt demențiali. Ia uitați, complex turistic Pănicel. Și o să vă arăt și intrarea. Stați așa. Mamă, ce ghirlandă și-au pus. M-am împiedicat. Ia uitați ce ghirlandă și-au pus. E dintr-un fel de... Nici nu știu ce sunt. Zici că sunt măceșe, dar cred că nu e reală. Ia să o filmez mai de aproape. Vedeți ce frumos? De vis, să vedeți cum e mobila pictată înăuntru. Pe banca asta am stat eu ieri, că am venit ieri să ne interesăm. Da, deja ajunsesem târziu. Și cum eu fumez? De fapt, beau tutun. Nu mai fumez așa de mult cum fumam în spital, că din cauza medicamentelor simt nevoia să fumez non-stop. Ești drogat și nicotina fiind și ea un drog, practic te face să fumezi în continuu. Acum fumez mai puțin de 10 țigări pe zi, cred. Nu le-am numărat, dar știu că am fumat un pachet în 2 zile. Văd aici ceva aruncat în zăpadă, o brichetă pe care o iau. Uitați-o, adică e păcat în locul ăsta să arunci așa ceva în zăpadă. Și cred că o iau eu, că s-ar putea să fie un simbol magic, că portocaliu ăsta e o culoare a dragostei. Uitați ce se fumează aici. Se fumează la greu. Ia să vedem revelionul. Antreu, rulată din pulpe, de pui dezosate, somon afumat de kiwi, medalion de sos de curcan. Foarte mișto. Puteți să plătiți și cu cardul la restaurant. Eu sunt gata cu țigara. Vreau să intru să vedeți voi cum arată. Să vă faceți o impresie. Bună ziua, să știți că filmez. Nu, că vreau să filmez ca să fac reclamă. Nu pot să filmez să vă fac reclamă? Uite, pot să filmez. Vreau să filmez puțin. Te rog, că plecând aici acum. Atunci fac poze. Închide, te rog, telefonul acum. Noi am venit aici o chestie, nu să faci, să dai spectacol.